Toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Suntem cu Mircea alături de noi, suntem pe serverul Rev, la secțiunea de Skyblock. Și da, am început ne refacem insula și am început-o de la 0. Mircea, de ce tragi? Nu mai tragi, aiurea. Ne facem cu la era. Da, e mult, stai că suntem. Să mergeți și pe contul lui de YouTube. Ca să aveți unei descriere. Da, scuzați că e acolo, stați așa puțin. Vino mă, cavalerule. Așa, gata. Așa. Ce mai fac? Ce e aici? Salut, noul spawn. Ia. Bine, ia să vedem, ia să vedem. Acolo a fost copacul. Da. Bă, noi mai avem niște... uite. Avem niște pizzi. Deci, du-te și trebuie să faci tu. Tu te duci să faci piatră multă. Du-te și fă multă piatră. Băi, să știi că eu fac asta în momentul ăsta. Alexei, te-ai Care apucat faci? Am aruncat ca prostul aerul. să faci scară. M-am izbit! Ce-i mă aia? Ce-i mă aia? Hop. Mamă, ce răscăt. Acum mă spawnează copilul ăla și dau un cont de Minecraft. Și ăsta nu e un nume așa. Nu e un nume aleatoriu și hai să-i dăm o parolă. Gata. Și bun. Am tăiat copacul. Hai, punem unul. Bun. Hai, lem. Au. Încă un puiete. Îți bagi joc de mine încă un puiete. De ce încă un puiete? Bă, tu mai ești? Bă, mai ești? Bă, trezește-te! Mai ești? Mircea! Da, mă, m-am dus la... Ia să vedem. Ce-ai zis? N-am închis mica, sunt într-un copac. Oh my god! Bă, vezi că te-ai pus ăla, mă, pe platforma aia de să iei la splash, vedete la apă. Te-ai pus la aia, la splash, vedete la apă, la aia de chestii, nu mai pun Mamă, cât șanse aveam să mor aici, într-o fază. Copac întuneric și eu nu văd nimic. Oh my god, cât lemn e, să mor eu. Da, lemn bun. Bun, hai să... Hai, firar. Mama lui de lemn. Hai, mai mâncăm ceva. Am găsit respawn. Ia-l. Am găsit ceva mai minunat. Păi ia-l și pe ăla.
Fac o lanternă, fac o lanternă, în momentul ăsta fac o lanternă. Ce faci, mă, acolo? Eu umbru prin copaci, sunt Tarzan. Eu sunt Tarzan. Aoleu, 4 puieți! Hai să nu mai spargem frunze. Hai mai repede să le axăm pe lemn. Am făcut felinară. Nu știu cât lemn avem, dar cred că e mult. Bă, Alexele, Casa viitoare. felinarul, lasă-mă în pace. Uite, încă o bucată acolo. Trebuie să sar aici. Cred că o să facem și o serie de survival. Sau de Skywars. skill, bă, skill. De skill, nu știu. Dacă vreți să jucați voi skill, îi găsiți pe Steam gratuit, Steam. De acolo puteți să luați. Skill special Forge 2 sau așa se numește. Aha, uite. Nici nu am observat. Dacă ești prost. Nu că eu tăiam copacul și abia văd bucăți de lemn. Asta înseamnă să fim acolo. Uite, încă o bucată. Aha. Ce tare e asta? Ia. Bun, și acum coborâm din copac. Era și timpul să coborâm. Avem un stack și ce... Bă, ce e? Bă, nu faci. Stai să urc și eu acolo sus. Asta ce, mă? Este. Bă, vezi că făcui lampa. Acum urc. Mulți bani. Ia să zic ta. We are champions. Bă, făcui lampa. Ți-am zis să faci și tu niște cabăl să nu spleci vedete la apă. Uite ce am făcut ultima dată, uite ce am făcut. Ia, ce ai făcut, mamă? Am făcut lampa Minecraft. Mamă, ce greu era. Era și una sus, oricum. În acoperiș și vino să-ți arăt unde era. Păi aia e. Hoțule. Uite mă, aia. Știu, dar ce hoț mai ești, bă. Hoț de maximă siguranță. Mă pun pe muncit. Bă, am 60 cabări. Bă, tu știi să faci un repeater? Că eu nu mai mi-aduc aminte. Am net, Hai, uită-te pe net și zi. dar să-mi caut și eu, mă, frate, fotografii.